la un nou joculeț pe canal. Ăsta se numește Crafting Guide. În fine, scuzați-mă că la episodul ăla n-am scris nimic, dar nu venea nimic în cap. Bă, și ziceam, hai să-mi dau totuși una în cap. Bă, ia dați puțin, ok, aici filmez. Și mai e un episod care, mai este un joc care am vrut să-l copii, sper că se copie. Sau, hai să vedem cât e ăsta dacă se copie. Nu. Așa. Ăsta nu pot să-l copii că costă bani. De templu. E plezistă. De fapt, mie nu-mi place. Nu știu dacă vă place. Dar nu știu nici dacă l-ați jucat. Ăsta pare șmecher să-l copii pentru următorul filmuleț. Hai să vedem. Cant. Nu, bine. Haide. Eu când merg în jocul ăsta. Sper să sar. Sper să mai țin inventoarele. Sper să mă pun în genunchi. Sper să fac chestii. Sper să dau stop. Pe ăsta e crafting-ul. Vreau să sar și cu merg. În fine. Mergi. Îmi fac control. În fine. Vă vedeți care fac viețele ale toate astea. Nu pot să din Minecraft. Da, nu știam. Și ce trebuie să și bei. Și să mănânce și inimi. Mersi. Ce?
tari. Doamne. Acolo. Hai, bă! Caracter! Cum să zic? Hai că știu. Gata, știu. Caracterele leneși. Bă, mergi unde trebuie. Trebuie caracterele leneși. Eu zic, nu știu unde trebuie să merg. Am început să mergem la portal. Uitați-mă unde. Stop. Și dăm din nou. Quit. Go. Nu, da, deja am văd omul. Da, eu pleacă repede. Așa, așa, nu pasă dacă nu. Asta chiar respira. Eu și mai zic că asta chiar respira. Haide! Ce să-ți spune, mă? Mă țeapă ceva. Așa. Yes. Ioi. Ok, dar am întâmplat că dacă vă plăcut, nu uitați să dați și ne vedem data viitoare. Papa, unde a dispărut lemnul? Lemnul meu frumos!